Gabi mănâncă prima lui cășuță. Poftiți la cășuță. Da? Eu sunt în chemia. Și mâncare. E bun? Digițelul tot e bun, așa? Așa! Ei, nu e corect. Trebuie bucătarul să toarnă apă și chelnerul să ducă apa. Așa? Sper și eu să ne aduc să mănânc. Alina, tu ai spus că nu mănânci cașul de bebeluș. Azi mănânc o lingură mică. Asta și înseamnă că și Alina e bebeluș. Așa. Am căutat cea mai mică lingură. Dar era numai asta. Nu? Și Alina mănâncă cășuțele al Gabi. Are o leagă de hrișcă. Ai de hrișcă. Gabi, eu cu Badea mâncăm cașe. Tu cu Badea? Babi, unișor, da? Îți place unișorul? Gabi, îți place unișorul?